On ne peut pas demander à Dieu de nous confirmer, comment voulez-vous demander? Pentru că nu putem să-i cerem lui Dumnezeu să ne confirme. Comment voulez-vous demander à Jésus si ce que vous comprenez de lui c'est cela? Cum putem să-l întrebăm pe Isus să ne confirme aceste lucruri? L'auteur a disparu. Autorul a dispărut. Il est absent. Este absent. Je ne peux pas frapper à sa porte. Nu pot să bat la ușa lui. D'autre part, Pe de altă parte, cet auteur a parlé acest autor a vorbit à ses contemporains, contemporanilor lui, les Hébreux au Sinaï, evrei pe muntele Sinai, ou les Juifs autour de Jésus, sau iudei din jurul lui Isus, du temps de Jésus, în timpul lui qui ne Isus, sont plus les Juifs aujourd'hui, care nu mai sunt iudei de et astăzi qui pourtant font partie du même peuple, et pas de doute. și care fac totuși parte din același popor, Mais ce pas les mêmes. dar nu sunt aceiași. Alors, c'est vrai que je ne peux pas demander à celui qui a reçu le texte Eu de aceea nu pot să cer celui care a primit textul de me dire si c'est ça vraiment que Dieu lui a dit. să-mi spună dacă cu adevărat Dumnezeu i-a spus acest lucru. Le texte est devenu absolu. Textul a devenit absolut. Je suis seul devant la parole de Dieu. Eu sunt singur înaintea cuvântului lui Et ma Dumnezeu. responsabilité est infinie. Iar responsabilitatea mea e infinită. Parce que je ne sais pas ce qu'il va advenir Nu știu ce va deveni de l'interprétation que je vais faire. din interpretarea pe care o voi face. L'interprétation est dangereuse. Interpretarea e periculoasă. Dont souffre aujourd'hui l'Occident, Lucru de care suferă astăzi Occidentul les extrémistes, prin etc. extremismele pe care le Et știm. puis aussi, le texte ne me permet pas de dégager Textul nu-mi permite să degaj le contexte culturel dans lequel il a été donné. contextul cultural în care el a fost formulat. A fost Il dat. est devenu absolu. El a devenit absolut. Alors on dit en langage religieux, În limbajul religios spune, il est devenu canonique. el a devenit canonic. On ne peut plus le toucher. Nu mai putem să ne atingem de el. Mais c'est la condition de l'interprétation. Și e totuși condiția interpretării. Lis le texte comme si tu le lisais pour la première fois. Să citești textul ca și cum ai face-o pentru prima dată. Sinon, tu vas répéter ce qu'on t'a dit. Dacă nu faci decât să repeți ceea ce ți s-a spus, Soit tu ne sais pas ce que veut dire la révélation, atunci nu știi ce înseamnă revelație, comme on vient de la définir, așa cum am definit-o, soit que tu as peur d'engager ta responsabilité. sau ți-e frică să angajezi propria responsabilitate. Parce que tu interprètes, Întrucât interpretezi, donc tu es responsable. deci ești responsabil. Dans le monde de la vérité, non. În lumea adevărului, nu. Qu'est-ce que vous voulez? La formule chimique de ce verre, elle est là, moi, je ne suis pas responsable. Ce vreți? Formula chimică a acestui pahar este cea care Parce este. qu'il y a des tsunamis, Nimeni nu e vinovat. moi, je ne suis pas responsable. Je ne suis pas coupable, moi, de cela. Non. C'est parce que le monde, il est comme ça. Pentru că lumea este așa. La responsabilité commence Responsabilitatea începe quand je viens avec ma signification când vin cu semnificația mea pour la faire entrer dans ce qui est. pentru a o face să intre în ceea ce este. Et c'est là que tu es responsable. Și pentru asta ești și responsabil. Voilà donc, à partir de quoi on peut commencer, on peut comprendre Iată de unde putem începe quels sont, que vous connaissez, mais je vais ce les înseamnă préciser maintenant, și o să le precizez les acum. 4 niveaux d'interprétation. Care sunt cele 4 niveluri de Vous interpretare? avez entendu parler de cela. Oui. Ați auzit vorbindu-se despre aceste Voilà, lucruri? mais quels sont ces 4 niveaux d'interprétation? Care sunt cele 4 niveluri de interpretare? Ils sont absolument différents Ele sunt foarte diferite des 4 niveaux d'interprétation du Moyen Âge. de cele 4 niveluri de interpretare din Evul Mediu. Le littéral, l'anagogique, etc. Literal, analogic, Rien à faire du point de vue du contenu, du point de vue de la forme. din punct de vedere al conținutului sau al Le credinței. chiffre de 4 ne doit pas vous tromper. Nu puteți să vă înșelați. Par contre, Dimpotrivă. je voudrais le montrer un jour, mais je n'ai pas terminé ma recherche là-dessus, Trebuie să am să o arăt într-o zi, însă nu am terminat cercetarea în acest sens, que les 4 évangiles doivent correspondre à cela. că cele 4 evanghelii trebuie să corespundă la aceasta. Ce sont des juifs qui ont écrit l'évangile. Pentru că, în fond, iudeii au scris cele 4 evanghelii. Donc leur esprit a dû fonctionner comme ça. Deci, spiritul lor a funcționat în acest fel. Juste, je le signale
Eu doar le Parce semnalez, que vous comprenez qu'il faut beaucoup de recherche pentru că précise e important să se facă multă cercetare și să se pour precizeze, ca să se arate pour montrer où situer Matthieu, unde Luc, Marc, trebuie Jean. situat Matei, Marcu, Luca, Ioan. Voilà. Mais un jour je terminerai ce travail. Într-o zi voi termina această Voilà. muncă. S'il comprend et qu'il me donne quelques années encore. Dacă el înțelege și o să mai îmi dea câțiva ani. Merci. Alors, ces quatre niveaux d'interprétation, Aceste vous le patru savez, niveluri de adevăr, de interpretare, elles sont ramassées dans un mot perse sunt reunite într-un termen persan qui veut dire jardin. care înseamnă grădină, Le jardin, pardes. pardes, deci Vous paradis. voyez, paradis. Pardes. Oui, pardes, P-R-H, Pereș, Dale et Shin. și Shin. Pardes. Alors, le premier niveau, Primul nivel c'est le pshat. este pșatul. Oui. Ah, merci. Le premier niveau, c'est le pshat. Primul nivel este pșatul. Voilà, pshat. Retenez le P. C'est Aici notați pardes. cifra P Voilà, pardes. Pshat. de la paradis, C'est ce qu'on appelle le sens littéral. ceea ce numim sensul literal. Mais ça ne suffit pas. Însă acesta nu este suficient. Quand on voit comment les rabbins Când vedem cum rabinii comprennent le pshat, înțeleg pșatul, ça signifie également înseamnă l'extension. în egală măsură extinderea. Par exemple, si je dis que j'étends une couverture, je l'ouvre, Dacă, de exemplu, dacă eu deschid o pătură, înseamnă că o desfășor, j'utilise le mot pshat, atunci folosesc termenul de pșat. mais sous la forme de hitpashtut. În sensul de hitpaș, Hitpashtut, c'est-à-dire extension. înseamnă extindere. Donc c'est pas simplement la lecture littérale telle que vous la voyez, Deci nu e vorba doar de o lectură literală, așa cum mais apare, c'est également l'implicite, ci apare și implicitul, qui n'est pas présent dans le mot, care nu se află prezent în mais cuvânt, que le mot implique. dar pe care cuvântul îl implică. Alors c'est ce passage de l'implicite à l'explicite Această trecere de la implicit la explicit qui s'appelle pshat. înseamnă, se numește pșat. Par exemple, un exemple sur le plan mathématique Un exemplu pe plan ou matematic sur le plan scientifique, sau științific, quand vous dites la notion de cause, când vă vorbiți despre noțiunea de cauză, la cause, vous êtes dans le mot cause. ne aflăm la termenul de Alors, cauză, quel est le pshat de cause? care este pșatul C'est cauzei. pas simplement l'idée de cause, Deci nu e doar ideea de cauză, mais implicitement, dar în mod implicit il y a le mot effet. este și efectul. Mais dans le mot cause, il n'y a pas effet. Dar în cuvântul cauză nu se află și efectul. Mais vous avez étendu le pshat. Dar în felul acesta ați extins pșatul, Vous êtes passé de l'implicite ați trecut de la implicit à l'explicite. la explicit. Vous voyez, si je dis par exemple le mot faute, Dacă eu spun cuvântul greșeală, vous ne voyez dans la Torah ou dans l'Évangile que le mot faute. dar nu găsești decât termenul de greșeală, păcat. Mais je vais étendre le pshat, je vais faire hitpashtut. Dar prin extensie voi face, Hitpashtut, si vous avez dit faute, donc dacă spui greșeală, păcat, vous dites loi. zici lege. Ah oui, mais s'il n'y a pas de loi, il n'y a pas de faute. Deci dacă nu există lege, nu Vous ne există voyez pas dans le greșeală. mot- vous ne voyez pas dans le mot faute. Și totuși n-ai să vezi Dar- decât cuvântul Dar- greșeală. Mais quand vous dites faute, Dar când spui greșeală, vous dites liberté. spui și libertate, Mais c'est pas dans le mot faute. dar nu se află în cuvântul greșeală. Oui, mais c'est le pshat de faute. Dar este pșatul greșelii. Avec le pshat, c'est pas simplement la lecture fondamentaliste. Deci nu e vorba aici de o lectură Et fundamentalistă. beaucoup d'historiens font cette faute. Mulți istorici fac această greșeală. Que le pshat, c'est la lecture littérale. Non. Fac această lectură literală. Pșatul ar fi lectura literală. C'est déjà une interprétation. Este deja o interpretare. La preuve, quand vous dites faute,
Dovada este când spui greșeală, vous dites transgression. spui în mod implicit încălcare. Donc le pshat de mot faute, Pshatul cuvântului greșeală c'est liberté, este loi, libertate, transgression. lege, încălcare. Et le mot, comme on dit aujourd'hui, devient une valise. Și cuvântul în felul acesta devine, așa cum se zice astăzi, o valiză Donc, beaucoup de choses. în care încap multe lucruri. Vous voyez que beaucoup de gens parlent, mais ils ne savent pas ce que veut dire le pshat. Așa că astăzi foarte mulți oameni vorbesc, dar nu știu ce înseamnă cuvântul Vous voyez pshat. que déjà parler, Deci a vorbi déjà concerne votre responsabilité. are în vedere propria voastră responsabilitate. Voilà, quelqu'un a volé dans un magasin, Cineva fură într-un magazin, vous dites faute. îți spui greșeală. Est-ce que vous êtes conscient de ce que vous êtes en train de dire? Sunteți conștienți de ceea ce spuneți? Ça, c'est le pshat. Acesta este pshat. Je voudrais maintenant donner un exemple quand même dans la Torah. Să vă dau și un exemplu din Tora. Par exemple, vous lisez à propos de Noé, Citiți, de exemplu, citim atunci când e vorba de c'est le Noe, chapitre 6-9. în capitolul 6, Genèse, versetul, pardon, Genèse 6-9. 6, versetul 9. Voilà. Alors on dit, l'étoile de Noah, voici les engendrements de Noah. Deci versetul 9. Iată, în viața lui Noe era un om drept. Noah était un homme juste, Noe era un om drept, intègre, neprihănit, il était dans ses générations. între oamenii timpului său. Donc il était juste, intègre dans sa génération. Deci era drept și integru între oamenii timpului său, în generația lui. Vous avez compris, il n'y a rien à dire, il était juste dans sa génération. Deci nimic, nu mai poate fi adăugat nimic, era drept în mijlocul oamenilor timpului său. Alors, faisons l'expérience, enlevons dans ces générations. Să scoatem din frază cuvântul generația lui. Est-ce que vous pensez quand vous dites que Noé était un juste intègre? Ce înseamnă pentru noi ca a fi drept și a fi integru? Qu'il était juste intègre au XXe siècle? Putem spune și asta pentru secolul al XX-lea. Mais il était juste intègre. El era drept și integru Sa génération. în generația lui. Et donc dans une autre génération, Într-o altă generație, il n'aurait pas été intègre. n-ar fi fost integru. Et c'est ce que le pshat, Rashi, va expliquer. Ceea ce Rashi va explica într-un pshat. Tu as compris ce pshat? Ai înțeles acest pshat? Il te dit que par rapport à sa génération, Asta înseamnă că în raport cu generația lui Noé était intègre. era integru. S'il avait été dans la génération d'Abraham, Dacă ar fi fost în generația lui Abraham, il aurait été second. n-ar mai fi fost la fel. Voilà ce que veut dire dans ces générations. Iată ce înseamnă expresia în generația lui. Oui, voilà un pshat aussi. Vous avez un autre pshat aussi, Mai există un alt mais pshat, toujours dans le même verset. tot în acest verset. Avec Dieu, Noé marchait. C'est la fin du verset. Si. Deci Moise mergea împreună cu Dumnezeu. Il marchait avec Dieu. Noe mergea împreună cu Dumnezeu. Et les rabbins vont voir chez Abraham, Iar rabinii vor vedea dans le texte d'Abraham, în textul lui Abraham Dieu lui dit, Hitalech lefanai, il va devant moi, și Dumnezeu îi va spune lui Abraham, mergi înaintea mea, pas avec moi. nu împreună cu mine. Voilà, ça confirme qu'il était juste que dans sa génération. Deci asta confirmă odată în plus că era doar în generația lui. La foi de Noé était merveilleuse, il a été sauvé. Credința lui Noe a fost minunată, a fost mântuit, Mais c'est pas ça que Dieu attendait. dar Dumnezeu nu aștepta asta. Quel que soit le progrès énorme, Indiferent de progresul enorm, Noé, lui, Dieu disait ça, il le faisait, Dieu disait ça, il le faisait. Dumnezeu spunea și Noe îndeplinea. Il ne savait pas interpréter. Dar asta nu înseamnă a interpreta. Tandis qu'Abraham, il marche devant. În timp ce lui Abraham îi se cere să meargă înainte. Il interprète ce que dit Dieu. Deci el interpretează ceea ce spune Et il Dumnezeu l'engage dans l'histoire. și îl angajează în istorie. C'est ça que Dieu attend. Asta așteaptă Dumnezeu. Voilà ce que veut dire donc ici la justice de Noé. Iată ce înseamnă aici dreptatea lui Noe. On l'a compris. Se înțelege. Oui, ce que veut dire le pshat.
ce înseamnă pșat. Alors maintenant, donc, le pshat, ce n'est pas une lecture littérale. Vous avez Deci dit, pșatul non, nu este o lectură literală, puisqu'on l'inscrit comme un premier niveau d'interprétation. ci doar îl înscriem ca un prim nivel de interpretare. C'est déjà de l'interprétation qu'on vient de voir. Donc. Este o primă interpretare. Donc maintenant, si on tourne du principe à partir de cet exemple, Deci pornind de la acest exemplu, pe la nivel de principiu, ça veut dire que la signification, asta înseamnă că semnificația elle est dans le texte. se află în text. Je n'ai rien ajouté au texte. Eu n-am adăugat nimic textului. J'ai compris simplement le pshat. Eu n-am înțeles decât ce înseamnă pșat. Ça veut dire que le pshat, c'est l'explicitation. Pșatul înseamnă explicitarea. C'est pas l'explication. Nu este C'est explicarea, ci l'explicitation. explicitarea. Je fais passer l'implicite à l'explicite. Și eu fac trecerea de la implicit la explicit. Je le déduis raisonnablement. Îl deduc în mod rezonabil. La signification est donc présente dans le texte. Semnificația se află în text. C'est dans ce sens-là În acest sens, qu'on peut comprendre qu'il y a plusieurs înțelegem commentaires că există mai multe qui peuvent se contredire. interpretări care se pot contrazice. Parce que chacun va tirer un implicite Pentru că fiecare va extrage implicitul différent de l'autre. diferit de celălalt, Mais c'est toujours en référence au texte. dar referindu-se la același text. Et donc déjà l'interprétation pshat Deci interpretarea pșat est multiple. este multiplă. Donc on reste fidèle à l'interprétation, personne ne peut dire voilà l'implicite. Il y a plusieurs implicites. Nimeni nu poate să spună, iată, acesta este implicitul. C'est tout ce qu'on demande à celui qui interprète. Deci e tot ceea ce îi se cere celui care interpretează. Dans plusieurs endroits, par exemple, Rashi d'un côté, ou Nahmani, d'un kabbaliste de Gérone d'Espagne. Avem mai